se numește Piggy, sunt împreună cu Ștefan. Nu o să stau mult pentru că n-am voie. Pune-te în gaură. A, da, e o țeavă, nu poți să mergi. Gata, nu mai mult. Nu mai poți să te miști. Gata, ieși. Hop! Mă întreb unde e Piggy. Dar nu vreau să mă prinde, că jur că mă enervez pe ea. Wow, fugi o caracteră? Mă întreb unde e Piggy. Eu chiar aici am fost prins. Pe traiul. Clumsy! Clumsy în casă! I-am și închis ușa din zile mari. Unde Clumsy? I-am închis ușa ca să nu vină, că atunci mă enervez tare rău. Dar unde e Clumsy? De ce nu vine? Ce după o fată, cred. Da. Da, Clumsy vine. Wow, uite-l acolo, uite-l. Măi. Unde s-a dus? A ieșit din joc pentru că nu-i plăcea să fie porc. Da. Atunci e Piggy. Hai. Ai pe Infection. Am făcut asta de zile mari. Toți caracterii se descurcă împreună cu mine, chiar și mă ajută. Mulțumesc, fetelor. Fetelor, ce faceți acolo? Adrian, deschide ușa de partea aia la altă. Dar nu partea Să aia. fie prinsă. Am fost prinsă. Da? Vine Piggy? Terminat să nu... Ți-am spus eu, merge ecranul greu și mă prinde greu. Și mă prinde ușor. Ți-am spus eu, nu merge ecranul bine, punct. Nu merge bine. Play. Nu dau play să mă uit la ei, că nu-mi place, punct. Și dau leave game. Mie îmi place să mă uit la ei. Mie nu-mi place, pentru